Viaggio in Dalmazia este o carte apărută în 1774, scrisă de naturalistul și geologul Alberto Fortis, publicată la Veneția în 2 volume. În această lucrare, autorul prezintă o serie de observații etnografice, istorice, lingvistice și economice, rezultatul unor lungi călătorii în Dalmația venețiană, pe care le-a efectuat începând cu 1770, acordând o atenție deosebită morlacilor din Dalmația. Comunitățile morlahovlahe s-au stabilit în timp în regiunea de graniță, combinând creșterea animalelor cu serviciul militar, dar fiind folosiți și ca apărători ai granițelor Republicii Venețiene și monarhiei habsburgice. Cuvântul morlachi, în croată morlaci, în greacă morlahi, în italiană morlachi, are o etimologie dezbătută de lingviști și istorici. Cea mai acceptată teorie susține că morlachii provine din cuvântul slav morski vlasi, vlahi de lângă mare, compus din more, mare și vlasi, vlahi, termen folosit pentru populațiile romanice din Balcani. Acest nume s-ar fi referit inițial la păstorii și locuitorii romanici din zonele litorale ale Dalmației și din munții din spatele acesteia. În 1770, când Alberto Fortis a vizitat pe morlaci, aceștia se găseau răspândiți prin văile Cotarului, de-a lungul râurilor Carca, Cetina, Narența și printre munții Dalmației mediteraneene. Autorul spune că morlachii fiind vlahi, pe limba lor, morovlachii are sensul de autoritar sau puternic, adică morovlasi, respective morlachii. Alberto Fortis combate explicația lui Giovanni Lucio, care a afirmat că morovlasi sau morovlachi înseamnă negri latini, întrucât în limbă iliră cuvântul maur nu corespunde cu negru, iar morlachii noștri, spune autorul, sunt poate mai albi decât italienii. În același timp, rădăcina comună a numelor Vlasi sau Vlachi și Vlax este cuvântul Vlah, care are sensul de putere, autoritate și nobilime, fapt ce îl determină pe Alberto Fortis să concluzioneze faptul că locuitorii țării românești și ai Vlasiului din Dalmația trebuie să fie în toate privințele același lucru. Se cunoaște că vlahii vorbesc o limbă foarte latinizată și când sunt întrebați de ce, răspund că sunt originar romani. Așa și ai noștri, spune autorul, deși nu se latinizează prea mult, sunt romani. Acești vlasi proveniți din coloniile latine au fost ulterior slavizați și, prin urmare, numele la singular Vlah și pluralul Vlasi printre slavi au devenit oprobrioase și servile, astfel încât s-a extins chiar și la oamenii de cea mai joasă condiție printre slavi înșiși. În acele vremuri se vorbea despre morlaci ca despre o rasă de oameni răi, lipsiți de umanitate, capabili de orice crimă. Locuitorii orașelor de coastă din Dalmația relatează un număr mare de fapte crude ale acestui popor, care din lăcomie recurg la furturi și chiar la crime sau incendieri. Alberto Fortis consideră că aceste fapte sunt fie mai vechi, fie atribuite mai degrabă câtorva indivizi decât naturii rele a nației morlachii. După ultimele războaie cu turcii, morlahii, obișnuiți cu crima și jaful, pot reprezenta câteva exemple de cruzime sângeroasă și jaf violent, dar ce trupe care, întorcându-se din război, concediate fiind de la exercițiul armelor împotriva dușmanului, nu au umplut străzile publice cu criminali și ucigași? Deosebirea foarte mare de dialect, îmbrăcăminte și obiceiuri pare să dovedească limpede că locuitorii regiunilor maritime ale Dalmației nu au aceeași origine ca și transalpinii.
Diversele populații din Morlachia sunt, de asemenea, diferite între ele ca o consecință a diferitelor regiuni din care provin și a multiplelor amestecuri pe care familiile lor au trebuit să le sufere în repetate schimbări de țară în vremuri de invazii și de războaie. Locuitorii din Cotar sunt în general blonzi, cu ochi albaștri, față lată, nas plat, caracteristici care se întâlnesc foarte frecvent și la morlachii din câmpiile Scign și Cnin. Cei ai lui Duare și Vergoraz au părul castaniu, fața lungă, culoarea măslinie și de statură bună. Natura celor două soiuri este de asemenea variată. Morlachii din Cotar sunt în cea mai mare parte blânzi, respectuoși și docili. Cei din Vergoraz sunt aspri, trufași, îndrăzneți, întreprinzători probabil datorită traiului pe piscurile munților, unde nevoia duce uneori spre furt. Poate că sângele străvechi al varaljilor, ardiilor și autariaților, care au fost închiși în acei munți de către romani, curge încă în venele lor. Să lămurim la cine se referă Fortis când spune varalgi, ardi și autariați. Este foarte probabil ca varaljii lui Fortis să fie vlahii din interiorul Dalmației, care păstrau un mod de viață montan, păstoresc și independent, în contrast cu orașele de coastă dominate de venețieni. Ardiai au fost un trib ilir atestat în antichitate, secolele 4-1 înaintea erei noastre, menționați de autori greci și romani. Trăiau în zona Hercegovinei, sudul Bosniei, Muntenegru și nordul Albaniei de azi. Au format un regat important, având capitala probabil la Rizon, Azirisan, în Muntenegru. Subconducători precum Agron și regina Teuta au fost puternici pe mare și s-au ciocnit cu Roma în războaiele ilirice. În secolul II înainte de Hristos, regatul lor a fost înfrânt și anexat de romani. Autariații erau un alt trib ilir important, localizat în zona Serbiei centrale, vestul Bosniei și sudul Dalmației. Au fost activi în epoca fierului, secolele 7-3 înainte de Hristos, fiind cunoscuți pentru conflictele lor cu triburi celtice și alte grupuri ilire. Au jucat un rol în migrațiile și formarea mozaicului etnic al Balcanilor preromani. Despre abilitatea celor din Vergoraz de a fura, Alberto Forti dă următorul exemplu. Printre trucurile ingenioase și îndrăznețe de înșelăciune pe care le-am auzit despre unul dintre aceștia, următorul mi s-a părut caracteristic. Nenorocitul era la piață, un om sărac care se întâmpla să se afle în apropierea lui, cumpărase un cazan pe care îl așezase pe podea cu povara deoparte. În timp ce discuta îndelung afaceri cu o cunoștință, Vergorzano a luat cazanul de lut și l-a pus pe cap, fără a schimba situația. Celălalt se întoarse după ce termină conversația și, văzând că ceaunul nu mai era la locul lui, îl întrebă pe cel care îl avea pe cap dacă a văzut pe cineva luându-l. El a răspuns sincer: nu am fost atent la asta, frate, dar ar fi trebuit să-l porți pe cap așa cum am făcut eu, altfel nu ți-ar fi fost luat. Totuși, în ciuda acestor răutăți, despre care se spune că sunt frecvente printre vergorzani, străinul poate călători în siguranță prin țara lor și poate fi bine escortat și primit cu ospitalitate. Morlacii, care locuiesc departe de țărmurile mării, sunt oameni sinceri, ba chiar naivi uneori în relațiile cu italienii, care atunci când fac comerț cu ei abuzează de naivitatea lor. Acest lucru a făcut ca încrederea morlacilor să scada, ba chiar să devină suspicioși în relațiile cu italienii. Este suficient să-i tratezi pe morlachii cu umanitate pentru a-i avea ca prieteni respectuoși, spune Alberto Forti.
Ospitalitatea este printre ei o virtute atât a celor bogați cât și a celor săraci. Dacă bogatul îți pregătește un miel sau o friptură de oaie, săracul îți pregătește o bibilică, niște lapte, un fagure de miere sau altceva. Această generozitate nu este doar pentru străin, se extinde la toți cei care ar putea avea nevoie de el. Când un călător din Morlaco merge să se cazeze în casa oaspetelui sau a rudei sale, fata cea mare a familiei sau proaspăta mireasă, dacă există una, îl primește sărutându-l în timp ce descalecă sau în timp ce intră în han. Călătorul dintr-o altă națiune nu se bucură ușor de aceste favoruri feminine. Dimpotrivă, se ascunde el dacă sunt tineri și stau în rezervă. Atâta timp cât există suficientă mâncare în casele oamenilor înstăriți ai unui sat, care acum sunt reduși la un număr mic, vecinii săraci nu duc lipsă de hrana necesară. Așa se face că niciun morlaco nu este atât de josnic să ceară pomană de la oricine trece prin orașul său. În toate călătoriile pe care le-am făcut pe pământurile locuite de această națiune, nu mi-a întâmplat niciodată, spune Alberto Fortis. Autorul spune în cartea sa Călătorie în Dalmația că a avut adesea nevoia să ceară ceva de la păstori care erau răi, dar generoși cu ceea ce aveau. Și mult mai des, traversând împrejurimile lor în căldura verii, povestește Fortis, întâlneam secerători săraci care veneau spontan să-mi ofere, cu o cordialitate care m-a mișcat, fie un burduf cu vin sau o parte din proviziile lor țărănești, ce făceau parte din hrana zilnică. Corectitudinea morlacilor este cunoscută în zonă, de exemplu atunci când se întâmplă să nu poată rambursa banii împrumutați în termenul stabilit, se prezintă la creditorul său cu un mic cadou pentru a cere un termen mai lung. Răzbunarea este puternic înrădăcinată în sufletul acestei națiuni. Ei au și o vorbă care spune: "Cone se osveti, on se neposveți, cine nu se răzbună, nu se sfințește." Vrăjmășiile străvechi ale familiilor și răzbunările personale fac să curgă sânge după mulți ani. Omul cu cel mai dulce caracter din acele regiuni este capabil de cea mai barbară răzbunare, crezând mereu că își face datoria îndeplinind-o și preferând această himeră nebună a falsei onoare. De obicei, ucigașul unui morlach care are rude este forțat să plece ca refugiat dintr-o țară în alta, ascunzându-se timp de mai mulți ani. Inteligența, agerimea lor și un anumit spirit natural de întreprindere îi fac pe morlachii capabili să reușească în orice fel de angajare. Reușesc admirabil în gestionarea afacerilor comerciale și chiar și ca adulți învață cu ușurință să citească, să scrie și să numere. În ciuda excelentei lor înclinații naturale de a învăța totul, morlachii au noțiuni foarte imperfecte despre medicină. Au idei interesante despre vopsirea simplă, iar culorile lor sunt plăcute la vedere. Ei fac negru din scoarța frasinului, pe care o numesc iasen, topită timp de 8 zile cu zgura de fier solzoasă care se adună în jurul nicovalelor fierarilor. Lasă această apă să se răcească, apoi vopsesc cu ea. Astfel obțin o frumoasă culoare albastră prin infuzarea țesăturii uscate la umbră în leșie foarte pură. Acest amestec este de asemenea fiert timp de câteva ore, apoi lăsat să se răcească înainte de a pune hainele în el pentru a fi vopsite. De asemenea, obțin galben și maro din scodano, pe care îl numesc ruj, și pentru a obține prima culoare folosesc uneori eonimus, cunoscut de ei sub numele de puzalina. În unele case din Morlachia sunt olari, ca în Verlica. Vazele, care sunt realizate acolo și arse în cuptoare rustice săpate în pământ, sunt mult mai durabile decât cele din Italia. Laptele coagulat în diferite moduri este cea mai comună hrană al morlachilor. Obișnuiesc să-l acrească prin infuzarea cu oțet,
iar rezultatul este o băutură foarte răcoritoare, asemănătoare ricotei. Zerul din aceasta este o băutură foarte binevenită pentru ei și nu este dezgustătoare nici măcar pentru un palat străin. Brânza proaspătă prăjită în unt este cea mai bună mâncare pe care știu că îl pregătească pe loc pentru o oaspete. În conversațiile țărănești, care se poartă mai ales în casele unde sunt multe fete, se perpetuează amintirea istoriilor naționale din vremurile de demult. Există întotdeauna un cântăreț care, acompanindu-se cu un instrument numit guzla, care are o singură coardă făcută din multe fire de păr de cal, se face auzit repetând și adesea recitând vechile pisme sau cântece. Cântarea eroică a morlachilor este slabă, în cea mai mare măsură și monotonă. Obișnuiesc să cânte și puțin pe nas, ceea ce se potrivește foarte bine cu instrumentul la care cântă. Versurile celor mai vechi cântece tradiționale ale lor sunt de 10 silabe, fără rima. Totuși, ele au un mare efect asupra sufletelor ascultătorilor, care le învață încetul cu încetul. I-am văzut pe unii dintre ei plângând și oftând o vreme. În cazul în care se îmbolnăvesc, nu cheamă medici, deoarece nici nu au, se tratează singuri, de cele mai multe ori, cu o băutură generoasă de rachia. Dacă răul nu trece, pune o doză bună de pipăr în băutură și beau amestecul. Apoi fie se acoperă bine, dacă este iarnă, fie se întind pe spate cu fața la soarele arzător, dacă este vară, ca să transpire, ca să iasă răul. Împotriva febrei au un tratament mai special. În prima și a doua zi se bea un pahar de vin în care s-a infuzat praf de piper, în a treia și a patra zi dublează doza. Alberto Fortis mărturisește că a văzut mulți morlachi vindecați în urma acestui tratament. Modul lor de a frige carnea de oaie și miel este foarte simplu. Odată ce animalul a fost eviscerat și jupuit, îl înfig într-o țeapă mare din lemn, se aprinde un foc mare în fața lui, astfel încât mai întâi o parte, apoi cealaltă să fie gătită bine. Usturoiul apare întotdeauna în sosurile lor ca ingredient principal. Au turte făcute din lapte și făină din orez, în care este inclus și usturoi. Rătăcind prin peisajul rural din apropierea orașului Sepolcreto, deseori dai peste ruinele unor locuințe antice, complet distruse, care arată că acestea făceau parte dintr-o așezare romană.